Ăștia sunt Italia. Ăsta e Port Altoiu. A murit Altoiu, a rămas Port Altoiu la Sălacii. Că mai iau din el și mai fac 2-3. E bine, de soară plouă. Italia. Sunt 15 ani de când mi-am făcut o poză în Italia așa. Și am zis, bă, nu se poate, bă, trebuie să prind și eu 5 buturuși de ăștia. 15 ani. Dar am văzut visul cu ochii. De l-am mai văzut eu cu 15 ani odată. Ia. Descurcare la ei până acum. Curățare la frunze. Ne pregătim de cules. Da. Ne pregătim de cules. Facem exerciții. Asta e ciurchinele. Ce facem? Că îl putem să-l scoatem. Da. E încurcat, e legat, e agățat. Nu e bine. Nu e bine. Puțin. 10 bobe de ăștia găsirăm prin toți. Dar n-ai cum. Găsirăm 2 bobe și cu tregaiul cenușiu. Nenorocirea aia de mănâncă toți strugurii în câte un an cu ploi. Însă e bine. Deci am făcut o verificare. Trebuie să-i vedem, să-i monitorizăm. Altfel îi pierdem. Cât sunt ei de mari și de frumoși. Rămânem cu pozele. Asta e Victoria. Românesc. Ăsta se coace primul. Ce soi bun și ăsta. Păi pește mănânci prima dată. A dat ploaie și vânt când au înflorit. Da, Dumnezeu ăsta are grijă. Mi-a rărit boabele la ei. O frumusețe. Boabe puține, dar mari, o să crească mari. No, a fost bine la limită. Uite. Și mi-am permis să las și ciurchini mai mulți, că dacă tot au boabe rare. Uite, nebunie. Hai de capul meu, ce spectacol. Pentru mine, pentru dumneavoastră, nu știu ce-o fi. Chemai pe fiul meu. Vino, bă, tată, încoa să vezi spectacolul strugurilor. Ce spectacol! După ce bobinarăm vreo oră pe aceea, ia uite ce fac rău. Îl întrebai, cum e, mă? Acum înțelegi care e spectacolul. Da, ce făceam? Mamă, tati, cât e ăsta, mamă? Zic, mă, vino încoace acum, când e... Cât mai sunt încă, dă o grindină și nu-i mai ai. Da, ăștia cer plasă, antigrindină, plasă, antivânt. O să fac ei singuri așa, da, cu puțin noroc. Păi de vreo 6 ani de când i-am și pe ăștia, de fapt, ăsta e al 8-lea. Ăsta e al 8-lea an. De 6 ani am boabe. Am mâncat de vreo 3-4 ori doar. Dar anul ăsta m-am pus pe ei și am zis, bă, gata. Pe ei aici. Numai că de acum iar nu mai avem timp. Ajunserăm iar la capătul ăla. Exact cum am socotit. Bă, 10 buturuși dacă îmi pun. Și o să fie suficient pentru familia mea. Nu vă spun ce compot iasă din Italia. Gata, până aici. Hai. Numai bine.